Salutare, dragi prieteni! Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Marea Britanie va sprijini transportul Germaniei de rachete Taurus către Ucraina, spun ziariștii de la The Telegraph. Friedrich Merz, viitorul cancelar al Germaniei, a sprijinit întotdeauna transferul Taurusului în Ucraina, doar cu acordul aliaților. O știre foarte interesantă. Vom vedea dacă ucrainenii vor avea Taurus anul acesta. Eu cred că da. Donald Trump prelungește cu încă un an interdicția asupra navelor rusești de intrare în porturile americane. Înalții oficiali ucraineni sosesc la Paris pentru discuții cu oficialii europeni și americani. Marea Britanie va sprijini transportul german de rachete Taurus către Ucraina, spun analiștii de la The Telegraph. Bineînțeles, citând niște surse guvernamentale. Publicația notează că decizia finală revine Germaniei, unde discuțiile pe această temă sunt încă în desfășurare. Potrivit unor surse guvernamentale, Marea Britanie este pregătită să sprijine decizia guvernului german de a furniza Ucrainei rachete de croazieră Taurus, foarte, foarte importante, cu o rază de acțiune mare, care ar putea afecta foarte mult mașinăria de război a Rusiei. O astfel de poziție ar putea servi și ca un semnal suplimentar de sprijin pentru nou alesul cancelar german Friedrich Merz, care va prelua funcția la începutul lunii mai. Deci mai este foarte puțin. Discurs direct al unui oficial britanic implicat în modelarea politicilor externe: continuăm să lucrăm cu partenerii noștri, inclusiv Germania, pentru a ne asigura că Ucraina este cel mai bine echipată pentru a-și proteja teritoriul suveran. The Telegraph adaugă că Taurus este un sistem puternic de rachete de croazieră care poate lovi ținte adânc în interiorul teritoriului rusesc, făcându-l un potențial schimbător, game changer, schimbător de joc pentru forțele ucrainene. Viitorul cancelar german, Merz, a spus că a sprijinit și sprijină întotdeauna transferul Taurusului în Ucraina cu acordul aliaților. Vă aduceți foarte bine aminte că anul trecut, înainte de alegerile din Germania, când Scholz se tot opunea, actualul încă în funcție pentru încă 2-3 săptămâni, cancelar al Germaniei, s-a opus puternic trimiterii de către rachete Taurus Ucrainei. Dar acest domn, acest fost candidat al CDU, câștigător al alegerilor, Friedrich Merz, a spus că va livra aceste rachete și iată că, așa cum se pare în momentul de față, omul se ține de cuvânt. Probabil că viitorul cancelar german Friedrich Merz, care spune că este gata întotdeauna să sprijine transferul rachetelor Taurus în Ucraina dacă această decizie va fi convenită cu partenerii europeni, va fi implementat. Întotdeauna am spus că voi face acest lucru, sunt de acord să furnizez rachete Taurus Ucrainei, dar numai de comun acord cu partenerii europeni. Foarte corect, om. Așa trebuie lucrat Uniunea Europeană în tandem cu partenerii, pentru că vedem ce se întâmplă dincolo de ocean și ce pericole ne pasc de acolo. Pentru că, așa cum vă spuneam, cel mai tare mie îmi este frică de Statele Unite ale Americii în momentul de față, nu de Rusia, pentru că Statele Unite ale Americii au o economie, au cea mai importantă economie a lumii și cea mai importantă armată a lumii. Dacă deraiază, ne va afecta groaznic pe toți acest lucru. Doamne ferește! Merz a menționat că unele țări furnizează deja Ucrainei rachete de croazieră. O fac britanicii, francezii, o fac americanii, o fac oricum. Dacă se ajunge la un acord corespunzător, Germania ar trebui să ia parte la astfel de livrări, a subliniat Merz. În opinia sa, armata ucraineană trebuie să treacă de la acțiuni exclusiv defensive
la altele mai active, adică să atace Rusia pe teritoriul ei, așa cum fac rușii de 3 ani și mai bine de 2 luni. În opinia sa, armata ucraineană trebuie forțele armate ucrainene reacționează de 3 ani încoace. Este timpul ca ele să înceapă să influențeze cursul evenimentelor, a spus Merz. Foarte mult îmi place de omul ăsta. Ca exemplu de posibilă utilizare a rachetelor Taurus, el a numit distrugerea rutelor terestre dintre Rusia și Crimea ocupată, care sunt importante pentru logistica armatei rusești. De acord? Donald Trump prelungește cu încă un an interdicția asupra navelor rusești de intrare în porturile americane. Președintele american Trump a prelungit cu încă un an interdicția de a accepta în porturile americane nave care arborează pavilionul rusesc sau care sunt în alt mod asociate cu Federația Rusă. Acest lucru este menționat într-un document al Casei Albe postat în Registrul Federal al Statelor Unite. Documentul notează că starea de urgență împotriva Federației Ruse a fost adoptată la 21 aprilie 2022 sub administrația președintelui american de atunci Joe Biden. Documentul a fost semnat la 15 aprilie 2025, adică alaltăieri. Ordinul mai precizează că politicile și acțiunile guvernului rus continuă să reprezinte o amenințare la adresa securității naționale a Statelor Unite ale Americii. Și acum trecem la ziua 1149 a războiului din Ucraina și pierderile rusești la data de 17 aprilie, 1230 de militari, 16 tancuri, 54 de vehicule blindate de luptă, 65 de piese de artilerie, 2 lansatoare de rachete și 3 mijloace de apărare aeriană. Și aici vedem lista în integralitatea ei cu pierderile rusești atât de la începutul războiului în prima coloană, cât și în ultimele 24 de ore în paranteză. Mergem mai departe la o știre importantă, pentru că înalți oficiali ucraineni sosesc la Paris astăzi pentru discuții cu oficialii europeni și americani. Și îl avem în poză pe Rustem Umerov și pe Andriy Yermak. Șeful biroului prezidențial Andriy Yermak, ministrul de externe Andriy Shibiga și ministrul apărării Rustem Umerov au sosit la Paris astăzi, pe 17 aprilie, pentru a discuta despre garanțiile de securitate pentru Ucraina și pentru a se întâlni cu oficialii americani aflați în vizită. În cadrul vizitei sunt planificate o serie de întâlniri bilaterale și multilaterale cu reprezentanți ai țărilor din coaliția celor care doresc și sunt capabili să garanteze securitatea Ucrainei, inclusiv Franța, Germania și Regatul Unit, a spus Yermak pe rețeaua de socializare X. Coaliția celor dornici, condusă de către britanici și francezi, care implică aproximativ 30 de țări, a fost lansată în martie pentru a oferi garanții de securitate pentru Ucraina în cazul unei încetări a focului. Se pare că 6 membri ai coaliției sunt gata să-și desfășoare trupele la sol pentru a monitoriza armistițiul. Sunt programate și întâlniri cu reprezentanții Statelor Unite prezenți în prezent în Franța, a spus Yermak. Franța îi găzduiește pe secretarul de stat SUA Marco Rubio și pe trimisul special Steve Witkoff, acest om care nu este bun pentru postul acesta, este bun ca și lobbyist, dar nu este bun să fie trimis special al lui Donald Trump în Rusia și în Orientul Mijlociu. Doamne ferește, atâtea gafe a făcut omul ăsta și atâtea tâmpenii a vorbit că nu este demn, nu este capabil de a ține piept unor vulpoi, cum sunt, de exemplu, ministrul de externe al Rusiei. Și acum trecem la hărți. Hărțile în viziunea Deep State, analiștilor
de la Deep State pentru data de 16 martie. Să vedem evoluția fronturilor, în principal în sud, așa cum se poate observa, nu sunt dezvoltări, din fericire, ale fronturilor. În zona Pokrovskului, așa cum vedem aici, în această zonă intens disputată, vedem că rușii au reușit să captureze în această zonă în jur de 2 pe 2 sau chiar mai puțin 2 pe 1 jumate, deci în jur de 3 km pătrați și aici câteva sute de metri pătrați, deci foarte, foarte puțin. Asta în timp ce ucrainenii au reușit ieri o contraofensivă în această zonă la Novi Trud. Vedem că momentan acest lucru s-a oprit. Nu sunt dezvoltări nici în zona Shevchenko. Bun. Mergem mai departe. Să vedem dacă în zona Torețcului s-au întâmplat anumite nesemnificativ. Probabil au trimis un pluton sau ceva de genul ăsta în această zonă rușii, pentru că nu este o pătrundere, așa cum arată acum, în această zonă, la nord de Torețc. Bun. La Ceasoviar, așa cum știm și așa cum se vede și pe hartă, nu sunt dezvoltări ale fronturilor. În direcția Sloviansk, vedem că, de asemenea, nu sunt dezvoltări ale frontului. Mergem mai la nord pentru a vedea dacă în această zonă au existat modificări ale fronturilor. Așa cum se poate vedea, nu sunt modificări în regiunea Sumă, așa cum arată lucrurile pe hartă în acest moment, iar în direcția Kursk, să vedem dacă lucrurile au rămas constante, da? Ucrainenii mai dețin niște teritorii destul de mici în această zonă. Este vorba de o suprafață de, să zicem, 10 km pe 2 km lățime, în jur de 25 de km pătrați până la 30 de km pătrați. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului la data de 16 aprilie, cu principalele știri. Casa Albă a reiterat că Statele Unite nu vor să se angajeze în acorduri economice cu Rusia până când Rusia nu va fi de acord cu încetarea focului pe fondul eforturilor continue ale Rusiei de a îndrepta vina asupra Ucrainei pentru respingerea de către Kremlin a unei astfel de încetări a focului. Se pare că Rusia este puternic dependentă de muniția de artilerie nord-coreană, deoarece Coreea de Nord continuă să învețe lecții din războiul Rusiei împotriva Ucrainei. Reuters, așa cum v-am prezentat ieri, a publicat o investigație comună cu organizația de cercetare Open Source Center, OSCE, din Marea Britanie, pe 15 aprilie, care v-am prezentat-o în materialul de ieri. Dacă sunteți curioși, intrați acolo să vedeți despre ce este vorba. Autoritățile ruse l-au reținut recent pe fostul guvernator al regiunii Kursk, Andrei Smirnov, probabil ca parte a eforturilor Kremlinului de a-i supune pe oficialii din regiunea Kursk pentru eșecul lor în a răspunde incursiunii Ucrainei din august 2024 în această regiune. Oficialii ucraineni au raportat că forțele ruse au executat recent cel puțin un prizonier de război ucrainean neînarmat lângă Rozdolnie, la nord-vest de Velika Novosilka. Lucruri groaznice care se întâmplă în mod obișnuit, din păcate, în acest război, pentru că Rusia nu respectă nici o regulă, nici cea a prizonierilor de război. Și vedem în finalul materialului hărțile Institutului pentru Studiul Războiului din Ucraina. Vedem regiunea Belgorod, harta Sumă, avem aici Luganskul, Torețc,
Pokrovsk, Novopavlivka, Zaporojie și Herson. Și cu aceasta închei materialul de astăzi cu rugămintea, dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, să nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Iar cei care nu v-ați abonat încă, puteți să o faceți pentru a sprijini canalul Animatura. Mulțumesc mult!